Te rog despre tine. Ai spus că ai făcut școala cu un renumit hairstylist din România. Să ne spui, te rog, care este numele lui și cum te-a ajutat să evoluezi în cariera ta? Numele educatorului meu este Cornel Saru. Fără el sau cu ajutorul lui și harului pe care îl are de educator și pedagog, pentru că în ziua de azi să fii pedagog este foarte important, este necesar, pentru că profesor poate să fie oricine. Felul în care a transmis informația pe mine m-a făcut să doresc, să mă îndrăgostesc mult mai mult de această meserie, fiindcă înainte am mai făcut, în altă parte am mai încercat tot această meserie și parcă nu mi-a dat acel drag de a învăța din dragoste. Dar aici la Cornel Saru, pe zona de coafor, chiar am dat fit de ce căutam. Pe lângă faptul că am avut și ne-a dus la o școală, ne-a dus la un eveniment, România în Filozofie Art, parcă, unde am văzut cum este această zonă de fashion. Ai văzut o creație mai formală, mai profesională, să zic așa. Adică un păr făcut mult mai greu, să zic așa, pe partea asta de păr. Sau te referi pe partea aia și de beauty? Gen pe partea de beauty și conceptul în sine, adică ce înseamnă conceptul de fashion, cum arată o prezentare, cum este să fii din backstage și ce înseamnă să faci parte din echipa de păr. Ceea ce pe mine mi-a plăcut. Am zis, vreau să fac asta. Vreau să fiu și eu vreau să fac ce a făcut omul ăsta. Vreau să fac exact, gen să merg într-un fel pe pașii lui, pe urmele lui, să zic așa. E bine că ești și o persoană cu multă energie și atunci poți face într-un timp record modelele, care au fost foarte multe, mai ales astăzi la acest eveniment. Ne poți spune complexitatea coafurilor pe care le-ai făcut astăzi, de exemplu? Sau cea mai grea coafură pe care ai făcut-o tu, care ți-a luat cel mai mult timp? Complexitatea coafurilor, în opinia mea, astăzi, pentru ziua de astăzi, am zis să facem doar bucle și ori wave-uri, ori niște codițe, adică să mergem și foarte repede, pentru că fiind destul de puțini hairstyliști, vreo 4-5, cam așa, a trebuit să ne descurcăm și să mergem destul de rapid, astfel încât să iasă și ok fetele, să iasă și ok coafurile, să iasă ok coafurile fetelor, iar la machiaj trebuie să-i mulțumesc în primul rând lui Dumnezeu și în primul rând trebuie să-i mulțumesc Ane Maria Vasile, pentru că care are și o academie de make-up și fără ajutorul ei nu aș fi putut avea parte de fetele de la make-up. Fără ajutorul ei, într-un fel sau altul, evenimentul n-ar fi putut merge conform planului. Chiar m-am bucurat să văd că totul, din punctul meu de vedere, a mers bine. Nu au fost, să zic așa, probleme. Totul a ieșit frumos, mai ales modelele au fost superbe. Au ieșit niște creații din mâinile voastre extraordinare. Se vede că faceți munca asta cu mare drag și mare plăcere. Și ce mai pot spune despre partea asta de beauty, de machiaj? Pe partea asta de beauty, în primul rând, trebuie să-ți deschizi sufletul și să accepti că poți să redai frumusețea și să schimbi starea unei persoane, raportându-ne la culoare, la tunsoare, la machiaj, cât și la outfit, și toate astea să completeze, practic, da. Să fie ceva personalizat. Dar fiind o prezentare în care ar fi tematică, în care ar fi o tematică, ar trebui practic să îmbinăm utilul cu plăcutul, astfel încât buclele să iasă frumos, raportându-ne și la fizionomie, pentru că asta este cel mai important. Adică noi, dacă îi facem bucle de aici, de sus, și are o formă care poate nu este ovală, să nu îngusteze forma, de exemplu, și să nu îngusteze fizionomia. Sau machiaj. Bine, acolo la machiaj nu mă bag, că nu este treaba mea.
La păr, da. Și am observat că echipa chiar s-a descurcat foarte fain, fiindcă eu nu sunt genul de om care să țipe la oameni sau haide bă, fă aia sau să stau cu gura pe ei. Chiar mi-a plăcut interacțiunea cu colegele de la păr și de la make-up și au făcut datoria, deci fără ele această zi n-ar fi putut ieși pe plac și să le placă oamenilor, spectatorilor și nouă înșine. Ne bucurăm că ne-ați oferit sau că mi-ai oferit acest interviu, că mi-ai oferit detalii din backstage pe care nu toată lumea le cunoaște și mulțumesc că mi-ai fost alături și drag. canalului Numabox. Numabox? Numabox. E box de la... Așa. Îmi pare bine că te-am cunoscut. Instagramul fetelor sau de la make-up sau... Instagramul l-am scris jos acolo. Ok. Ai prezentat Instagram. Și la Ana Maria Vasile. Și la Ana, pentru că ce a făcut Ana pentru mine și pentru eveniment. Deci mulțumesc frumos, Ana. Mulțumesc și eu.